Cristale de onix. Într-un timp greu de întuneric, macerat în lumină, am văzut deznădejdea, un animal cu 1000 de inimi sfâșiate. Vocea sumbră care mă extrage din urnă. Melancolia e o ploaie acidă care exfoliază cântecul nerostit, asemenea luminii răzuite din aureolele sfinților. Departe de drumul lui Homer, patria de acum e întunericul, iar rege este umbra acestui poem pe care o urmezi în neant. Despre poet, profet în țara lui. A filtrat lumina până a ajuns la esență, în robia întunericului. Acum, victorios și orb, cerșește de la propria umbră, pe tărâmul fiarei. E ușor să pătrunzi pe tărâmul fiarei, fără să forțezi nicio ușă. Poți auzi, într-o infinitate de iluzii, sunetul ghearei.